Evanghelia după Ioan 5:40. Și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața. Acest verset este unul din marile tunuri arminiene, montat pe zidurile lor și deseori descărcat cu un zgomot teribil împotriva simplilor creștini numiți calviniști. Intenționez în această dimineață să îl reduc la tăcere sau mai degrabă să îl întorc împotriva dușmanilor, fiindcă nu a fost niciodată al lor. Nu a fost făcut în turnătoriile lor, ci scopul său a fost să învețe exact opusul doctrinei pe care ei o susțin cu tărie. De obicei, când se ia acest text, se împarte astfel. În primul rând, omul are o voință, în al doilea rând, el este complet liber, în al treilea rând, oamenii trebuie să fie dornici să vină la Hristos, altfel ei nu vor fi mântuiți. Acum, noi nu vom face astfel de împărțiri, ci vom încerca să aruncăm o privire mai rezonabilă asupra textului. Și nu trageți concluzia că textul învață doctrina voinței libere doar fiindcă se întâmplă să existe în el cuvintele vreți și nu vreți. S-a dovedit deja, fără a se putea nega, că voința liberă este un nonsens. Libertatea nu poate aparține voinței mai mult decât ponderabilitatea poate aparține electricității. Sunt lucruri complet diferite. Putem crede că omul este un agent moral liber, dar a crede în voința liberă ar fi pur și simplu ridicol. Se știe că voința, fiind ceva secundar, este direcționată de înțelegere, mișcată de motivație, călăuzită de alte părți ale sufletului. Atât filozofia cât și religia înlătură chiar și noțiunea de voință liberă. Și o voi merge tot atât de departe cât a mers Martin Luther în afirmația lui puternică și categorică. Dacă cineva atribuie ceva cât de neînsemnat voinței libere a omului în mântuirea sa, nu cunoaște nimic despre har și nu l-a cunoscut pe Iisus Hristos așa cum trebuie. Ar putea părea un sentiment nemilos, dar acela care crede în sufletul lui că omul se întoarce la Dumnezeu prin voința lui liberă nu putea fi învățat de Dumnezeu, fiindcă unul din primele principii pe care le-am învățat când Dumnezeu a început să lucreze în noi este acela că nu avem nici voința, nici puterea și că El ni le dă pe amândouă, că El este Alfa și Omega în mântuirea oamenilor. Cele patru puncte pe care le vom avea în această dimineață vor fi: primul, fiecare om este mort, fiindcă spune și nu vrei să veniți la mine ca să aveți viața. Al doilea, există viață în Iisus Hristos și nu vrei să veniți la mine ca să aveți viața. Al treilea, există viață în Hristos Iisus pentru toți cei care vin să o primească și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața, indicând că toți care vin vor avea viața. Și 4. Aici se află esența textului, că niciun om nu va veni vreodată prin natura lui la Hristos, fiindcă textul spune și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața. Departe de a afirma că oamenii fac acest lucru prin propriile lor voințe, textul neagă categoric acest lucru și spune și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața. Dar, prea iubiții mei, sunt aproape gata să exclam. Nu are niciun adept al voinței libere cunoștința că, de fapt, îndrăznește să contrazică inspirația? Oare niciunul dintre cei care neagă doctrinile Harului nu gândește? Sau depărtate intră atât de Dumnezeu încât să denatureze acest text pentru a dovedi că voința este liberă, când de fapt textul spune și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața? În primul rând, textul nostru indică faptul că oamenii sunt morți prin însăși natura lor. Nici o ființă nu trebuie să caute viața dacă o are în ea însăși. Textul spune cu hotărâre și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața. Deci nu se exprimă prin cuvinte, totuși, se afirmă prin conținut că oamenii au nevoie de o viață mai bună decât cea existentă în ei înșiși. Dragi ascultători, cu toții suntem morți dacă nu am fost născuți la o nădejde vie. Întâi, cu toții suntem prin natura noastră morți din punct de vedere legal. În ziua în care vei mânca din el, vei muri negreșit, a spus Dumnezeul lui Adam. Și chiar dacă Adam nu a murit fizic în acel moment, el a murit din punct de vedere legal, adică el a fost socotit mort. La tribunal, imediat ce judecătorul pronunță sentința, acuzatul este considerat mort din punct de vedere al legii. Deși poate abia după o lună el este adus pe eșafod pentru a suporta sentința, totuși legea îl privește ca mort. Pentru el este imposibil să mai facă ceva. Nu poate moșteni nimic, nu poate lăsa ceva prin testament, el nu este nimic, este un om mort. Sistemul legal îl consideră mort. Dacă sunt alegeri, nu îi se cere votul, fiindcă este considerat a fi mort. Este închis în celula lui, dar este mort. Ah! Și voi, păcătoșilor, ce nu ați avut niciodată viață în Hristos, voi sunteți în viață în dimineața aceasta datorită unei amânări a sentinței. Dar știți voi că din punct de vedere legal sunteți morți? Știți că Dumnezeu vă consideră astfel că în ziua în care părintele vostru Adam a atins fructul și când voi înși v-ați păcătuit, Dumnezeu, judecătorul cel veșnic, v-a condamnat? Vorbiți mult despre poziția voastră, despre bunătatea și moralitatea voastră. Dar unde sunt acestea? Scriptura spune că ați și fost judecați. Tu nu trebuie să aștepți să fii condamnat în ziua judecății. Aceea va fi executarea pedepsei. Tu ai și fost judecat. În momentul în care ați păcătuit, numele voastre a fost scris în cartea neagră a dreptății. Fiecare om a fost atunci condamnat la moarte de Dumnezeu dacă pentru păcatele lui nu a fost găsit un substitut în persoana lui Hristos. Ce ai gândit dacă ai merge la închisoare și l-ai vedea pe acuzat stând în celula sa, râzând și plin de voie bună? Ai spune, omul acesta este nebun,
fiindcă este condamnat și urmează a fi executat și totuși este bine dispus. Ah, și ce nebun este omul firesc care, deși este condamnat, trăiește în distracție și voioșie. Credeți voi că sentința lui Dumnezeu nu are nicio urmare? Crezi tu că păcatului tău, scris pe stânci cu o peniță de fier, nu-i urmează ceva groaznic? Dumnezeu a spus că tu ești deja condamnat. Dacă ai putea simți acest fapt, dulcea cupa bucuriei tale ar deveni amară. Dansul tău ar înceta, râsul tău ar fi înăbușit de suspin dacă ți-ai aduce aminte că tu ești deja condamnat. Cu toți ar trebui să plângem dacă ne-am pune pe suflet faptul că în ochii lui Dumnezeu nu avem viață prin natura noastră. De fapt, suntem indiscutabil condamnați. Suntem socotiți morți și noi înșine în ochii lui Dumnezeu. Suntem la fel ca morți ca și cum am fi aruncați în iad chiar acum. Suntem condamnați de păcat, dar încă nu suferim pedeapsa pentru el, deși ea este scrisă împotriva noastră. Iar noi suntem morți din punct de vedere legal și nici nu putem găsi viață dacă nu găsim viață legală în persoana lui Hristos. Dar despre acestea vom vorbi mai târziu. Dar, în afară de a fi morți din punct de vedere legal, suntem și morți spiritual. Iar sentința nu a fost trecută doar în carte, ci și în inimă. A intrat în conștiință, a operat asupra sufletului, rațiunii, imaginației, asupra întregii ființe. În ziua în care vei mânca din el, vei muri negreșit. Nu s-a împlinit doar în darea sentinței, ci în Adam s-a întâmplat ceva. La fel ca atunci când într-un anumit moment trupul acesta va muri, sângele se va opri, pulsul va înceta și plămânii nu vor mai respira, tot așa. Ziua în care Adam a mâncat fructul interzis, sufletul lui a murit. Imaginația lui și-a pierdut marea putere de a ajunge până la lucrurile cerești și a vedea cerul. Voința lui și-a pierdut puterea de a alege întotdeauna ce este bine. Rațiunea lui și-a pierdut toată capacitatea de a vedeca între bine și rău cu hotărâre și infailibilitate, deși s-a păstrat ceva în conștiință. Memoria i-a devenit pătată, predispusă la a reține lucruri rele și la a lăsa lucruri drepte spre uitare. Orice putere a lui a încetat în raport cu vitalitatea sa morală. Bunătatea era vitalitatea forțelor lui, aceasta s-a îndepărtat. Virtutea, sfințenia, integritatea, ele reprezentau viața omului, dar că nu au mai existat, omul a murit. Iar acum, în ce privește lucrurile spirituale, voi sunteți morți în greșelile și în păcatele voastre. Și sufletul lui este tot atât de mort în omul firesc, pe cât este un corp așezat în mormânt. El este fără îndoială mort, nu doar metaforic, fiindcă Pavel nu vorbește metafore atunci când afirmă voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre. Și măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos prin har, sunteți mântuiți. Dar, dragi ascultători, aș dori să pot predica inimilor dumneavoastră despre acest subiect. A fost destul de neplăcut când am descris moartea ca fiind trecută în dreptul tuturor. Dar cum vorbesc despre moarte ca având loc cu adevărat în inimile voastre? Acum nu mai sunteți ce ați fost odată, nu mai sunteți ce ați fost în Adam, nu sunteți nici măcar așa cum ați fost creați. Omul a fost făcut curat și sfânt. Voi nu sunteți ființe perfecte așa cum se laudă unii. Sunteți total căzuți, v-ați depărtat de pe cale, ați devenit depravați și murdari. Oh, nu ascultați cântecul de sirenă al acelora care vă vorbesc despre demnitatea voastră morală și despre marea voastră putere în ce privește mântuirea. Nu sunteți perfecți. Acel mare cuvânt ruină vă este scris pe inimi și moartea este imprimată pe duhul vostru. Să nu crezi, omule moral, că tu vei putea sta înaintea lui Dumnezeu prin moralitatea ta, fiindcă tu nu ești decât un corp îmbălsămat în legalism, un cadavru înveșmântat în haine fine, dar putred în fața lui Dumnezeu. Și să nu crezi tu, posesor al unei religii firești, că prin propria ți putere poți fi primit înaintea lui Dumnezeu. O, omule, tu ești mort. Poți aranja un mort cât vrei de frumos și nu ar fi decât o solemnă bătaie de joc. Să luăm ca exemplu regina Cleopatra. Puneți-i corana pe cap, îmbrăcați-o în veșminte regale, așezați-o pe tron și cu toate acestea, ce fior rece te străbate atunci când treci pe lângă ea. Ea este frumoasă acum, chiar și moartă, dar ce oribil este să stai alături de o persoană moartă, fie ea chiar o regină onorată pentru frumusețea ei maiestoasă. Și tu poți fi maiestos în frumusețea și bunătatea ta. Poți fi amiabil și simpatic, îți pui corana sincerității pe cap și porți toate veșmintele integrității. O, omule, dar dacă nu te-a înviat Dumnezeu, dacă Duhul nu a lucrat la sufletul tău, tot așa cum un cadavru rece ți este ție respingător, la fel de respingător ești tu în ochii lui Dumnezeu. Tu nu ai alege să trăiești alături de un cadavru care să stea la masă cu tine. Nici lui Dumnezeu nu-i place ca tu să fii în fața sa. El este mânia pe tine în fiecare zi, fiindcă tu ești în păcat, tu ești mort. O, crede aceasta, meditează la acest fapt. Însușește-ți-l, fiindcă nimic nu este mai adevărat decât faptul că tu ești mort, atât spiritual cât și legal. Al treilea fel de moarte este sfârșitul celor două, este moartea veșnică. Este executarea sentinței legale. Este sfârșitul morții spirituale. Moartea veșnică este moartea sufletului. Are loc după ce trupul a fost pus în mormânt, după ce sufletul s-a depărtat de la el. Dacă moartea legală este groaznică, aceasta se datorează consecințelor sale. Iar dacă moartea spirituală este cumplită, aceasta se datorează urmărilor sale. Cele două feluri de moarte despre care am vorbit sunt rădăcinile, iar moartea care va urma este floarea acestora. O, de aș avea cuvinte să pot încerca în această dimineață să vă descriu ce este moartea veșnică. Sufletul vine în fața Creatorului său, se deschide cartea, se pronunță sentința, cuvintele depărtați-vă blestemaților,
Zguduie universul și face ca stelele să se întunece la încruntarea Creatorului, iar sufletul se depărtează spre adânc, unde va locui împreună cu alții în moartea veșnică. O, și ce groaznică este condiția lui acum! Patul său este un pat de flăcări. Peisajele pe care le vede sunt scene de crime care îi înspământă duhul. Sunetele pe care le aude sunt țipete stridente, gemete, suspine, vaiete. Tot ce cunoaște trupul sunt chinuri unor mizerabile dureri. Are un vai de nedescris, o mizerie totală. Sufletul privește în sus, speranța murii nu mai există. Privește în jos cu groază și teamă, sufletul îi este cuprins de remușcări. Privește în dreapta, zidurile de netrecut ale morții îl țin înăuntru granițelor torturii. Privește în stânga, iar acolo meterezele în flăcări interzic scara de scăpare chiar și doar a unei presupuneri visătoare de evadare. Privește în lăuntrul său, căutând acolo mângâiere, dar în suflet i-a intrat un vierme care roade. Privește de vâr împrevâr, nu are niciun prieten care să-l avute, pe nimeni care să-l mângâie, ci doar o mulțime de izvoare ale suferinții. Nu cunoaște speranța eliberării, aude cheia veșnică a destinului, întorcându-se în cuietoarea groaznicei sale celule și l-a văzut pe Dumnezeu luând acea cheie și azvârlind-o în adâncimile veșniciei pentru a nu mai fi găsită niciodată. Nu mai speră, nu mai cunoaște scăpare, nu crede în eliberare, își dorește moartea, dar moartea este un dușman prea mare pentru a fi acolo. Așteaptă ca non-existența să-l înghită, dar această moarte veșnică este mai rea decât distrugerea. Își dorește exterminarea la fel cum cel care trudește își dorește sabatul. Dorește să fie înghițit de nimicnicie, tot așa cum un sclav la galere tânjește după libertate. Libertate care nu vine. El este mort pentru totdeauna. După ce veșnicia se va roti de o mulțime de ori, în ciclurile sale veșnice, tot mor va fi. Totdeauna nu cunoaște sfârșit. Veșnicia nu poate fi înțeleasă decât în veșnicie. Sufletul încă va avea scris deasupra capului, ești condamnat pentru totdeauna. Aude urlete continue, vede flăcări de nestins, cunoaște dureri totale, aude o sentință care se rostogolește, nu ca tunetul de pe pământ care este redus la tăcere imediat, ci mai tare și mai tare zguduind ecourile veșniciei, făcând ca mii de ani să tremure din nou de tunetul înfiorător al vocii sale cumplite. Depărtați-vă, depărtați-vă, depărtați-vă blestemaților! Aceasta este moartea veșnică. În al doilea rând, în Hristos Iisus este viață, fiindcă spune și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața. Nu există viață în Dumnezeu Tatăl pentru un păcătos, nu există viață în Dumnezeu Duhul pentru un păcătos fără Iisus. Viața unui păcătos este în Hristos. Dacă iei pe Tatăl separat de Fiul, deși își iubește aleșii și hotărăște ca ei să trăiască, totuși viața nu este decât în Fiul Său. Dacă iei pe Dumnezeu Duhul separat de Iisus Hristos, deși Duhul este acela care ne dă viață spirituală, totuși această viață este în Hristos Iisus, în Fiul. Nu îndrăznim și nu putem în primul rând cere viață spirituală nici de la Dumnezeu Tatăl și nici de la Dumnezeu Duhul. Primul lucru pe care suntem călăuziți să-l facem atunci când Dumnezeu ne scoate din Egipt este să mâncăm Paștele. Primul lucru. Acesta ne arată că modul prin care primim viață este hrănindu-ne cu trupul și sângele Fiului lui Dumnezeu, trăind în El, încrezându-ne în El, crezând în Harul și puterea Lui. Al doilea gând al vostru a fost acesta, există viață în Hristos. Vă vom arăta că există trei feluri de viață în Hristos, tot așa cum există trei feluri de moarte. În primul rând există viață legală în Hristos. Tot așa cum fiecare om în Adam, prin natura sa păcătoasă, a primit o sentință de condamnare în momentul păcatului lui Adam și în special în momentul primei sale fără de lege, la fel și eu, dacă sunt credincios și tu, dacă te încrezi în Hristos, am primit o sentință legală de achitare prin ceea ce a făcut Iisus Hristos. O, păcătosule condamnat! Tu poate stai în această dimineață deja condamnat ca un întemnițat, dar înainte de a sfârși această zi, tu poți fi la fel de fără vină ca îngerii de sus. Există viață legală în Hristos și binecuvântat fie Dumnezeu, unii dintre noi se bucură de ea. Noi știm că păcatele noastre ne sunt iertate fiindcă Hristos a suferit pedeapsa pentru ele. Știm că niciodată nu vom fi pedepsiți noi înșine, fiindcă Hristos a suferit în locul nostru. Paștele a fost jertfit pentru noi, pragul și ușorii ușii au fost stropiți, iar îngerul distrugător nu ne va putea atinge niciodată. Pentru noi nu există iad, deși acesta arde cu flacără teribilă. Chiar dacă este pregătit din veșnicie, chiar dacă sunt grămezi de lemne și mult fum, noi nu vom ajunge niciodată acolo. Hristos a murit pentru noi în locul nostru. Dar dacă sunt instrumente de tortură cumplite acolo? Dar dacă există acolo o sentință care produce cele mai groaznice reverberații de tunet? Totuși, nici instrumentele de tortură, nici carcerele subterane, nici tunetul nu sunt pentru noi. În Hristos Iisus, noi suntem acum eliberați. Acum dar nu este nicio osândire pentru cei ce sunt în Hristos Iisus, care nu trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Păcătosule, ești tu condamnat din punct de vedere legal în această dimineață? Simți tu asta? Atunci permite-mi să spun că credința în Hristos îți va da cunoștința achitării tale legale. Prea iubiților, faptul că suntem condamnați pentru păcatele noastre nu este o simplă idee, ci o realitate. De asemenea, faptul că suntem achitați nu este o simplă idee, ci o realitate. Dacă un om pe cale de a fi executat primește o iertare completă, ar resimți o ca pe o realitate măreață. Ar spune, am o achitare deplină, nimeni nu se poate atinge de mine acum. Exact așa mă simt și eu.
Eliberat de păcat, mă duc acum oriunde. Sângele Mântuitorului îmi este iertare deplină. Mulțumitor mă așez la picioarele-i dragi, ca păcătos mântuit să-mi arăt recunoștința. Fraților, noi am primit viață legală în Hristos, acel fel de viață legală ce nu se poate pierde. Sentința a fost odată împotriva noastră, acum ea a fost dată pentru noi. Este scris, acum, dar nu este nici o osândire. Și acel acum va fi la fel de bun pentru mine peste 50 de ani cum este și acum. Oricât timp am trăit, tot va rămâne scris, acum, dar nu este nici o osândire pentru cei ce sunt în Hristos Iisus. Apoi, în al doilea rând, există viață spirituală în Hristos Iisus. Așa cum omul este mort spiritual, Dumnezeu are viață spirituală pentru el. Fiindcă nu există nicio necesitate care să nu fie suplinită de Iisus, nu există niciun gol în inimă pe care Hristos să nu-l poată umple, nu există nicio pustie pe care el nu o poate popula, niciun deșert pe care să nu poată să-l înflorească precum trandafirul. O, voi păcătoși morți, morți spiritual, există viață în Hristos Iisus. Fiindcă noi am văzut, da, acești ochi au văzut, morții trăind din nou. L-am cunoscut pe omul al cărui suflet era complet corupt, căutând prin puterea lui Dumnezeu neprihănirea. Am cunoscut pe omul ale cărui gânduri erau firești, ale cărui pofte erau mari, ale cărui pasiuni erau puternice. Deodată, printr-o putere irezistibilă din ceruri, consacrându-se pentru Hristos și devenind un copil al lui Iisus. Știm că este viață în Hristos Iisus, viață spirituală. Chiar mai mult noi în sinea noastră am simțit că există viață spirituală. Ne putem bine aduce aminte cum stăteam în casa de rugăciune la fel de morți ca scaunul pe care stăteam. Am ascultat mult glasul Evangheliei, dar fără rezultat. Când deodată, ca și cum urechile noastre ar fi fost deschise de degetele vreunui înger puternic, a intrat o voce în inima noastră. Am crezut că l-am auzit pe Iisus spunând, cel ce are urechi de auzit să audă. O mână irezistibilă s-a pus pe inima noastră și ne-a smuls o rugăciune din ea. Niciodată nu ne-am mai rugat așa. Am strigat, Doamne, ai milă de mine, păcătosul. Unii dintre noi am simțit o mână apăsându-ne luni în șir ca și cum am fi fost strânși într-o nicovală, iar sufletele noastre au sângerat strop de suferință. Acea stare de mizerie era semnul unei vieți și avea să vină. Cei ce se neacă nu simt așa durere ca atunci când sunt aduși înapoi la viață. Oh, noi resimțim acele dureri, acele gemete, acea luptă vie pe care a dus-o sufletul nostru când a venit la Hristos. Ah, putem resimți primirea vieții noastre spirituale la fel de ușor cum ar putea resimți cineva învierea sa din mormânt. Putem presupune că Lazar și-a mintit de învierea sa, deși poate nu toate detaliile. Așa și noi, deși am uitat o mare parte, ne aducem aminte cum ne-am predat lui Hristos. Putem spune oricărui păcătos mort că este viață în Hristos Iisus. Nu contează cât este de putred în mormântul său. Acela care l-a înviat pe Lazar ne-a înviat și pe noi și el îți poate spune chiar și ție, Lazare, ieși afară. În al treilea rând există viață veșnică în Hristos Iisus. O, și dacă moartea veșnică este teribilă, viața veșnică este binecuvântată. Fiindcă El a spus, acolo unde sunt eu, să fiți și voi. Tată, vreau ca acolo unde sunt eu să fie împreună cu mine și aceea pe care mi-ai dat tu ca să vadă slava mea. Eu le dau viața veșnică, în viac nu vor pieri. Orice arminian care ar trebui să predice din acel text trebuie să facă o mulțime de schimonosiri. Nu ar putea niciodată spune întregul adevăr fără a-l înconjura în mister. Viața veșnică, nu o viață pe care să o piardă, ci viața veșnică. Dacă prin Adam mi-am pierdut viața, prin Hristos am câștigat-o. Dacă eu m-am pierdut pentru vecie, în Iisus Hristos m-am găsit pe vecie. Viață veșnică, o, ce gând binecuvântat. Ochii noștri vor străluci de bucurie, iar sufletele noastre vor arde de extaz la gândul că avem viață veșnică. Stingeți-vă stele, Dumnezeu să-și pună degetul pe voi, dar sufletul meu va trăi în fericire și bucurie. Întunecă-te, o soare, dar ochii mei vor vedea pe împărat în strălucirea lui, când ochiul tău nu va mai face pământul verde să râdă. Și lună, tu prefăte în sânge, dar sângele meu nu va fi niciodată preschimbat în nimicnicie. Acest duh va exista când tu vei înceta mai fi. Și tu, lume mare, tu poți dispărea așa cum dispare într-o clipă spuma valului, dar eu am viață veșnică. Oh, timpule! Tu poți vedea munți uriași murind și ascunzându-se mormintele lor. Tu poți vedea stele ca niște smochine prea coapte care cad din pom. Dar duhul meu niciodată nu-l vei vedea mort. Niciodată. Aceasta ne duce la cel de-al treilea punct al nostru. Viața veșnică este dată tuturor celor care vin. Niciodată nu a existat vreun om care să vină la Hristos pentru viață veșnică, legală sau spirituală, și într-un anume sens să nu o fi primit deja. Iar apoi s-a dovedit că a primit-o imediat după ce a venit. Să luăm unul sau două texte. Evrei 7:25. De aceea și poate să mântuiască în chip desăvârșit pe cei ce se apropie de Dumnezeu prin el. Oricine vine la Hristos va afla că el poate să-l mântuiască. Nu capabil să-l mântuiască puțin. Să-l libereze de câteva păcate. Să-l păzească de o încercare mică. Să-l țină o scurtă vreme și apoi să-l lase. Ci capabil să-l mântuiască total de păcatul său. De toate încercările sale. De cele mai adânci întristări. Pe toată durata existenței sale. Hristos spune tuturor celor care vin la El, vino să rămâne păcătos, nu trebuie să te întreb dacă am puterea să te mântuiesc. Eu nu te întreb cât de departe ai mers în păcat. Eu am puterea să te mântuiesc în chip desăvârșit pe vecie.
și nimeni pe pământ nu poate trece dincolo de desăvârșirea lui Dumnezeu. Acum, un alt text. Pe cel ce vine la mine, observați că promisiunile sunt aproape întotdeauna adresate celor care vin. Nu-l voi izgoni afară. Ioan 6:37. Oricine vine va găsi ușa casei lui Hristos deschisă și ușa inimii lui deschisă. Oricine vine, spun aceasta în cel mai larg sens, va descoperi că Hristos are milă de el. Cea mai mare absurditate din lume este să dorești să ai o evanghelie mai largă decât cea de pe paginile Scripturii. Eu predic că oricine crede va fi mântuit, că oricine va găsi îndurare. Oamenii mă întreabă, dar să presupunem că vine cineva care nu a fost ales. Va fi mântuit? Duce și presupune nonsensuri, că eu nu o să-ți dau un răspuns. Dacă cineva nu este ales, el nu va veni niciodată. Atunci când vine, avem dovada sigură că este ales. Cineva spune, să presupunem că vine cineva la Hristos care nu a fost chemat de Duhul. Oprește-te, frate. Aceasta este o presupunere pe care nu ai dreptul să o faci, fiindcă așa ceva nu se poate întâmpla. O spui doar ca să mă prinzi, dar deocamdată nu poți să o faci. Eu spun că orice om ce vine la Hristos va fi mântuit. O spun ca și calvinist sau ca hipercalvinist, la fel de limpede ca tine. Eu nu am o evanghelie mai îngustă decât tine, ci evanghelia mea este pe o temelie solidă, în timp ce a ta este zidită doar pe nisip și putrefacție. Oricine vine va fi mântuit, fiindcă nimeni nu vine la mine dacă nu-l atrage Tatăl. Ioan 6:44. Dar, spune cineva, să presupunem că întreaga lume ar veni, iar primi Hristos pe toți? Cu siguranță dacă toți ar veni, dar ei nu vor veni. Îți spun că toți cei ce vin, chiar dacă ar fi la fel de răi ca demonii, Hristos i-ar primi. Dacă tot păcatul și mizeria ar curge în inimile lor ca într-o canalizare comună a întregii lumi, Hristos i-ar primi. Altul spune, vreau să știu despre restul oamenilor. Pot merge să le spun că Iisus Hristos a murit pentru fiecare dintre ei? Pot eu spune, există neprihănire pentru fiecare din voi? Există viață pentru fiecare din voi? Nu, nu poți. Pot spune, există viață pentru fiecare om care vine. Dar dacă spui că există viață pentru cei care nu cred, tu le spui o minciună periculoasă. Dacă le spui că Iisus Hristos a fost pedepsit pentru păcatele lor și totuși ei vor fi nemântuiți, tu spui intenționat un neadevăr. Să gândești că Dumnezeu l-a pedepsit pe Hristos și va pedepsi și pe ei, eu mă mir de îndrăzneala cu care spui această nerușinare. Un om bun predica odată că în ceruri erau harfe și coroane pentru toată adunarea sa. Și apoi spunea în cea mai solemnă manieră, dragii mei, sunt mulți pentru care au fost pregătite aceste lucruri, dar care nu vor ajunge acolo. De fapt, el a născocit cea mai tristă poveste pe care o putea născoci. Dar vă spun pentru cine ar fi trebuit el să plângă. Ar fi trebuit să plângă pentru îngerii din ceruri și pentru toți sfinții, fiindcă ce a spus el ar strica cerul în întregime. Știți că atunci când vă întâlniți împreună cu toată familia, dacă ați pierdut un frate, iar locul său este gol, spuneți, noi întotdeauna ne-am bucurat de întrunirile de familie, dar cineva lipsește acum, sărmanul de el, nu mai este printre noi. Gândiți-vă că îngerii ar spune, ah, cerul este minunat, dar nu ne place să vedem acolo toate cele coroane acoperite cu pânze de păianjen. Nu putem suporta acea stradă nelocuită, nu putem privi acele tronuri goale. Iar apoi, sărmane suflete, ar putea începe să vorbească între ei și să se spună, niciunul dintre noi nu este în siguranță aici, fiindcă promisiunea a fost, eu dau oilor mele viața veșnică și mulți din cei cărora Dumnezeu le-a dat viața veșnică sunt în iad. Există un număr pentru care Hristos și-a dat viața pentru ca ei să nu ardă în adânc. Iar dacă ei pot fi trimiși acolo, atunci și nouă ni se poate întâmpla la fel. Dacă nu ne putem încrede într-o promisiune, nu ne putem încrede nici în cealaltă. Și așa, cerul și-ar pierde temelia și-ar cădea. Pleacă de aici cu evanghelia ta fără sens. Dumnezeu ne dă o evanghelie sigură și solidă, clădită pe faptele și relația legământului, pe scopuri veșnice și împliniri sigure. Și astfel ajungem la cel de-al patrulea punct. Prin natura sa, niciun om nu vine la Hristos, fiindcă textul spune și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața. Eu afirm cu tărie din textul meu pe baza autorității Scripturii că voi nu veți veni la Hristos ca să aveți viața. Vă spun că v-aș putea predica o veșnicie, aș putea împrumuta talentele oratorice ale lui Demostene sau cele ale lui Cicero, dar voi nu veți veni la Hristos. V-aș putea implora în genunchi, cu lacrimi în ochi, arătându-vă ororile iadului și bucurile cerului, puterea lui Hristos și propria voastră condiție pierdută. Dar niciunul dintre voi nu ați venit la Hristos prin voi înșivă, dacă Duhul care este asupra lui Hristos nu v-ar atrage. Pentru toți oamenii este valabil adevărul că în starea lor firească nu vor veni la Hristos. Dar mi se pare că aud un alt palavragiu punând întrebarea. Dar nu puteau ei veni dacă ar fi dorit? Prietene, ție-ți voi da răspunsul altă dată. Nu aceasta este întrebarea în această dimineață. Acum discutăm dacă ei vor, nu dacă pot. Veți observa că ori de câte ori vorbiți despre voința liberă, sărmanul arminian, după două secunde începe să vorbească despre capacitatea umană și astfel amestecă două subiecte care ar trebui să fie separate. Noi nu vom trata două subiecte în același timp. Refuzăm să ne luptăm cu doi deodată dacă doriți. În altă zi vom predica din acest text. Nimeni nu poate veni la mine dacă nu-l atrage Tatăl. Dar acum vorbim numai de voință și este clar că oamenii nu vin la Hristos pentru a avea viața. Putem dovedi acest fapt din multe texte ale Scripturii, dar vom lua doar o singură pildă. Vă aduceți aminte de pilda împăratului care a pregătit o cină pentru fiul său și a invitat pe mulți să vină. Boii și viței îngrășați au fost tăiați și a trimis mesagerii să-i cheme pe mulți la cină. Au venit ei la cină?
Ah, nu. Dar cu toți, într-o singură voce, au început să se scuze. Unul a spus că s-a căsătorit și de aceea nu putea veni, deși ar fi putut o aduce și pe soție cu el. Altul a cumpărat niște boi pentru juc și s-a dus să-i încerce, dar cina era noaptea, iar el nu putea să-i încerce pentru întuneric. Altul a cumpărat o bucată de pământ și voia să o vadă, dar nu cred că s-a dus să o vadă cu un felinar. Cu toții s-au scuzat și nu au vrut să vină. Împăratul era hotărât să aibă cină, așa că a spus: ieși la drumuri și la garduri și pe cei ce vei găsi invită-i. Stop! Nu invită-i! Silește-i să intre! Fiindcă nici chiar cei mai săraci nu ar fi venit niciodată dacă nu ar fi fost siliți. Să luăm o altă pildă. Cineva a avut o vie, la vremea roadelor și-a trimis unul din slujitori pentru a-și lua chiria. Ce au făcut ei cu el? L-au bătut pe rob. A trimis un altul și el l-a omorât cu pietre. A trimis un altul, iar el l-a omorât și pe acesta. La urmă și-a zis: le voi trimite pe fiul meu, pe ei îl vor cinsti. Dar ce au făcut ei? Au spus: iată moștenitorul, veni să-l ucidem și să-l aruncăm afară din vie. Și așa au făcut. La fel se întâmplă cu toți oamenii în firea lor. A venit Fiul lui Dumnezeu, iar oamenii l-au respins. Și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața. Ar necesita prea mult timp pentru a mai aduce și alte dovezi din Scriptură. Totuși, vom face referire la marea doctrină a căderii. Oricine crede că voința omului este complet liberă și că poate fi mântuit prin ea, nu crede căderea. Așa cum v-am spus uneori, puțin predicatori creștini cred în întregime în doctrina căderii. Ei crezând că atunci când Adam a căzut, el și-a rupt degetul mic și nu gâtul, spre ruina întregii sale rase. Prea iubiții mei, la cădere omul și-a rupt fiecare os. Nici o putere a lui nu a rămas neștirbită. Toate au fost sfârmate, pervertite și pătate. La fel ca la un mare templu, stâlpii pot exista, coloanele și pilaștrii pot fi acolo, dar toate au fost distruse, chiar dacă unele și-au păstrat forma și poziția. Conștiința omului poate reține uneori mare parte din sensibilitate, dar totuși este căzută. La fel, voința nu este scutită. Și ce dacă este lordul primar al sufletului omului, așa cum o numește Bunyan? Lordul acesta greșește. Lordul voință puternică întotdeauna greșea. Natura voastră căzută a fost stricată, voința voastră, printre altele, s-a depărtat total de Dumnezeu. Dar vă spun care este cea mai bună dovadă a acestui fapt. Este măreața realitate că niciodată nu ați întâlnit în viața voastră un creștin care să spună că el a venit la Hristos fără ca Hristos să vină la el. Ați auzit o mulțime de predici arminiene, îndrăznesc să spun, dar nu ați auzit niciodată o rugăciune arminiană, fiindcă sfinții în rugăciune sunt ca unul singur în cuvânt, faptă și gând. Un arminian pe genunchi s-a rugat despre ea ca un calvinist. El nu se poate ruga despre voința liberă. Nu mai este loc pentru ea. Imaginați-vă cum ar suna o astfel de rugăciune. Doamne, îți mulțumesc că nu sunt ca acei sărmani calviniști încrezuți. Doamne, am fost născut cu o voință liberă glorioasă. Am fost născut cu puterea prin care mă pot întoarce singur la tine. Am profitat de harul meu. Dacă toată lumea ar face la fel cu harul lor, cum am făcut eu, toți ar putea fi mântuiți. Doamne, știu că tu nu ne influențezi să vrem, dacă noi nu vrem. Tu dai har tuturor. Unii nu profită de el, dar eu nu sunt așa. Sunt mulți care vor merge în iad și care au fost cumpărați cu sângele lui Iisus ca mine. Și ei au primit Duhul Sfânt ca mine. Au avut o șansă la fel de mare și au fost binecuvântați la fel ca mine. Nu harul tău ne-a făcut diferiți. Știu că a contat mult, dar eu am luat decizia. M-am folosit de ce mi s-a dat, în vreme ce alții nu au făcut așa. Aceasta este diferența între mine și ei. Aceasta este o rugăciune a diavolului, fiindcă nimeni altcineva nu s-a rugat așa. Ah! Atunci când predică și vorbesc în cuvinte bine cântărite, se poate să fie o doctrină greșită, dar când ajung la rugăciune, adevărul iese la iveală, nu se pot abține. Dacă un om vorbește în cuvinte bine cântărite, poate vorbi corect gramatical, dar când vorbește repede, ies la iveală vechile regionalisme ale zonei în care s-a născut. Te întreb de nou, ai întâlnit vreodată un creștin care să spună: am venit la Hristos fără puterea Duhului? Dacă ai întâlnit un astfel de om, poți să-i spui fără ezitare: Domnule dragă, eu cred asta întru totul și mai cred că ați plecat de acolo tot fără puterea Duhului și că nu cunoașteți nimic despre așa ceva și văd că sunteți plini de fiere amară și în lanțurile fără de legii. Aud oare vreun creștin zicând: l-am căutat pe Iisus înainte ca el să mă caute pe mine? Eu am venit la Duhul și nu Duhul la mine? Nu, dragii mei, suntem obligați fiecare dintre noi să ne punem mâna pe inimă și să spunem: harul m-a învățat a mă ruga și mi-a făcut ochii să plângă, harul m-a păstrat până în astăzi și nici cum nu mă va lăsa. Există cineva aici, unul singur, bărbat sau femeie, tânăr sau bătrân, care să poată spune: eu l-am căutat pe Dumnezeu înainte ca el să mă caute pe mine? Nu. Chiar și voi ce sunteți puțin arminieni, veți cânta: îl iubesc pe Iisus, că întâi el m-a iubit. Apoi încă o întrebare. Nu vedem noi, chiar și după ce am venit la Hristos, că sufletul nostru nu este liber, ci că este păstrat în Hristos? Nu vedem momente chiar acum când a vrea nu este de partea noastră? Există o lege mădurarele noastre care luptă împotriva legii minții. Acum, dacă cei vii spirituali simt că voința lor este contrară lui Dumnezeu, ce putem spune despre omul mort în greșeli și în păcate? Ar fi o absurditate de necrezut să-i pui pe cei doi la același nivel. Și ar fi chiar mai absurd să-l pui pe cel mort mai presus de cel viu. Nu, textul este adevărat. Experiența ni l-a însemnat în inimi și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața.
Trebuie să-ți spunem motivele pentru care oamenii nu vin la Hristos. Primul este că niciun om nu gândește în fire că îl vrea pe Hristos. Prin natura lui, omul nu gândește că are nevoie de Hristos. Crede că are haina propriei dreptăți, că este bine îmbrăcat, că nu este gol, că nu are nevoie de sângele lui Hristos ca să-l spele, că nu este negru sau stacojiu și nu are nevoie de har pentru a fi curățat. Niciun om nu-și cunoaște nevoia până când Dumnezeu nu i-o arată. Iar dacă Duhul Sfânt nu descoperă nevoia de iertare, niciun om nu va căuta iertarea. Îl pot predica pe Hristos pe vecie, dar dacă nu simți că îl vei pe Hristos, niciodată nu vei veni la el. Un farmacist ar putea avea o farmacie bună, dar niciun om nu va veni să-i cumpere medicamentele până când nu simte că are nevoie de ele. Următorul motiv este că oamenilor nu le place modul prin care Hristos îi mântuiește. Cineva spune, nu-mi place fiindcă mă face sfânt. Dacă m-am mântuit, atunci nu mai pot bia și înjura. Altul spune, mi se cere să fiu așa de fidel și să am o viață așa de curată, iar mie îmi place să fiu puțin mai liber. Altuia nu-i place fiindcă aceasta este așa de umilitoare. Nu-i place fiindcă poarta cerului nu este destul de înaltă pentru nasul lui, căruia nu-i place să se aplece. Acesta este motivul principal pentru care nu veți veni la Hristos, fiindcă la el nu puteți ajunge cu nasul pe sus. Fiindcă Hristos vă face să vă aplicați atunci când veniți la el. Altuia nu-i place ca harul să fie de la început până la sfârșit. O, spune el, dacă mi s-ar da și mie puțină cinste. Dar atunci când aude că Hristos este ori totul, ori nimic, doar Hristos sau deloc, el spune, nu-i voi veni și se întoarce și pleacă. Ah, păcătoși mândri, voi nu veți veni la Hristos. Ah, păcătoși neștiutori, voi nu veți veni la Hristos fiindcă nu cunoașteți nimic despre el. Și acesta este cel de-al treilea motiv. Oamenii nu știu ce prețios este, fiindcă dacă ar fi știut, ar fi venit la el. De ce nu s-au dus navigatorii în America înainte de Columb? Deoarece ei nu credeau că America există. Columb a avut credință și de aceea a plecat. Cel care are credință în Hristos vine la el. Dar tu nu-l cunoști pe Iisus. Mulți dintre voi nu ați văzut niciodată frumoasa sa față. Niciodată n-ați văzut ce bun este sângele său pentru un păcătos. Ce măreață este ispășirea sa. Și cât de suficiente sunt meritele sale. De aceea voi nu vreți să veniți la el. Ah, dragi ascultători, ultimul meu gând este unul solemn. Am predicat că voi nu vreți să veniți, dar unii vor spune, este păcatul lor dacă nu vin. Așa este. Nu veți veni și de aceea voința voastră este una păcătoasă. Unii cred că atunci când predicăm această doctrină, împiedicăm oamenii să vină la Hristos, dar nu este așa. Noi nu spunem că aceasta a făcut parte din natura originală a omului, ci a fost parte din natura sa căzută. Păcatul a fost acela care te-a dus în această condiție în care nu vrei să vii. Dacă nu ai fi căzut, ai fi venit la Hristos. În clipa în care ți s-ar fi predicat prima dată. Dar nu vii datorită păcătoșeniei și nelegiuirii tale. Oamenii se scuză fiindcă au o inimă rea. Aceasta este cea mai nefondată scuză din lume. Jaful și furtul nu vin dintr-o inimă rea. Să presupunem că un hoț ar spune judecătorului, nu am putut să mă abțin, am avut o inimă rea. Ce ar spune judecătorul? Nemernicule, dacă inima ta este rea, atunci îți voi face pedeapsa mai grea, fiindcă ești cu adevărat un ticălos. Scuza ta nu este bună de nimic. Dar tu care ești atot puternic, râzi de ei, tu îți bagi joc de toate neamurile. Psalmul 59:8. Noi nu predicăm această doctrină pentru a vă scuza, ci pentru a vă smări. Posesia unei naturi rele este atât din vina mea, cât și din cauza teribilei căderi a lui Adam. Există un păcat care va învinui întotdeauna pe oameni când nu vor să vină la Hristos. Păcatul este cel care îi ține la distanță. Cel care nu predică așa, mi-e teamă că nu este credincios nici lui Dumnezeu, nici conștiinței sale. Mergeți acasă cu acest gând. Prin fire sunt așa de depravat că nu voi vrea să vin la Hristos. Iar acea răutate în naturii mele este păcatul meu. Datorită lui eu merit să fiu trimis în iad. Iar dacă acest gând folosit de Duhul nu te umilește, niciun alt gând nu va reuși. În această dimineață nu am predicat înălțând natura umană, ci umilind-o. Dumnezeu să ne smerească pe toți. Amin.